Au fost scoase la vânzare primele roșii din recolta subvenționată prin programul național. În Turceni, familia Mihăilă a dat drumul vânzărilor. După un prim an păgubos, subvenția pe tomate le este acum benefică agricultorilor. A fost destul de greu, mai ales că ne-am confruntat cu intemperii, ne-au luat în primul an solariile, foliile, ni le-au rupt, a trebuit să le refacem. Destul de greu, zic eu. Norocul nostru este că ne-au mai ajutat și copiii și ne-am refăcut acum solariile și au rezistat acum la orice vânt de când le-am refăcut. Și vreau să vă spun că la noi este un hobby. Am avut un solar pe timpul când lucram și de când ne-am pensionat a apărut programul, am fost încântați de el și zic hai să-l facem. Și l-am făcut și nu ne pare rău că, știți, mișcarea te și întreține la un moment dat. Ai o ocupație, ne simțim, când ne mișcăm, ne simțim bine. Cam cât v-a costat în mare? Destul de mult. Centrala este destul de mare și ne-a costat în jur de 150 de milioane, numai centrala vechi, 15.000 noi. Și pufărul, care ne ajută foarte mult, pentru că nu ne mai trezim de nu știu câte ori să încărcăm centrala, 1.000 de euro. Dânsa încă din primul an a achiesat la acest program. Iată că în această perioadă, și datorită faptului că Ministerul Agriculturii a prelungit data de vânzare pentru primul ciclu până la 15 iunie, au început vânzările și în județul Gorj. Deja avem producătorii din primul ciclu pe piețele din județ sau vând de acasă, angro. Doamna are în solarii soiul precos. Am verificat, deja a vândut spre o tonă de tomate, urmând ca în zilele următoare să vândă cele minim 2 tone necesare pentru a putea să ia subvenția acordată prin ajutorul de minimis de către Ministerul Agriculturii, 3.000 de euro pe suprafața de 1.000 de metri pătrați pe care o deține dânsa, cultivată cu tomate. Și serele familiei Gofu din Peștișani sunt pline de legume, afacerea fiind una profitabilă. Lucrând doar în familie, nu în zona aceasta nu găsim forță de muncă. Lucrăm doar cei 4 membri ai familiei, eu, fratele și părinții. Ce v-a făcut să vă scrieți în programul de tomate? E necesar, e un ajutor foarte consistent pentru noi cei care lucrăm în agricultură. Veți mai continua programul? Mult sigur. În tot cei 8 ani pe care suntem înscriși. E rentabil? Uneori da, alteori nu. Roșiile au un gust aparte și sunt ecologice. De controle se ocupă inspectorii avizați. Suntem de la Oficiul Fitosanitar Gorj. Am venit la domnul Grofu pentru control fitosanitar și prelevare de probe de tomate pentru determinarea rezidurilor de pesticide din plante și produse vegetare. Proba se va trimite la laboratorul de la Autoritatea Națională Fitosanitară, iar rezultatele le vom comunica producătorului. În Gorj, în programul de tomate, sunt înscriși peste 40 de agricultori.